abținere. Și atunci devine obligatoriu. Și chiar Păi cel puțin 3 domenii. Asta înseamnă alternativ. 2016. Pol, în raportul respectiv, vorbește de obligativitate, Da, comparație, dar e referent la 2016 legate de obligativitate, n-am observat recomandare și la... Cristian? Dar tot nu candidez. La următor mandat. Haideți să fiecare să-și, totul care e pregătit, că altfel nu e corect, nu e cinstit față de fiecare să-și pregătească răspunsul când se simte. Vrei să dai răspunsul? Este în regulă. Probabil că eu aici nu sunt cunoscută, să zicem așa, este prima dată când vin la cafeneaua mediatorilor. Eu sunt din Timișoara. De un an m-am mutat în București. De fiecare nu. Da, acum ca să spun, am văzut că e mai bine, trebuie să funcționeze, trebuie să vină la București ca să funcționeze. Sunt mediator din 2011 și așa cum am spus la început, am promovat medierea și cred în mediere. Din momentul în care am făcut cursul și am înțeles ce beneficii aduce pentru societate, pentru că, într-adevăr, eu sunt o fire mai pacifistă, să zic așa, și nu prea îmi place ca să văd conflicte. Pentru că iau din energie, să zic. Și ar fi mult mai util dacă am și aplica în practică, deci odată prin ceea ce facem noi și să încercăm să transmitem mesajul și spre alții. De aceea aș dori ca să candidez, ca să fac și pentru colegi. Poftim? Să te voteze, că de candidat candidezi. Da. Da, mi-am depus candidat, trebuie să mă votez acum. De ce am candidat, poate mai bine zis. Ca să aducem medierea acolo unde trebuie, unde este locul ei. Din punctul meu de vedere, poate să aduce multe beneficii pentru societate și ar fi bine să le aducem în prim plan. E un lucru care eu l-am simțit că nu a fost făcut și aș vrea ca să-l facem. Să ne adresăm clienților direct și să încercăm să nu mai avem discuții de genul care este rolul mediatorului. Deci după ani de zile să ajungem să ne întrebăm și noi, da, ce face mediatorul tot, care este rolul lui. Am făcut conferințe pentru promovarea medierii în Timișoara, am participat la emisiuni pentru promovarea medierii, articole. Deci ce a ținut de mine ca și mediator am încercat să fac. Acum încerc să fac și pentru colegi, împreună cu colegi în primul rând, pentru că este important să lucrăm ca o echipă și să colaborăm. Să vedem fiecare în piață, ce s-a întâlnit, care sunt problemele. În Timișoara am făcut întâlniri cu colegii și am încercat să facem schimb de idei, să ne susținem, să spunem fiecare ce a întâlnit, ca pe viitor să fie mai bine pregătit. Cam acesta ar fi de spus despre mine. Aș mai adăuga că am făcut master de comunicare și mediere în conflictele sociale, am peste 10 ani de experiență în lucru cu oamenii. Acum, dacă sunt persoane care nu mă cunosc, ne-ar fi greu ca să încep să iau și CV-ul, poate că ar fi ok să fie verificat și acel CV și poate... Sper că v-am convins. Acum rămâne fiecare să-și acorde votul așa cum dorește, să-și facă părere. Eu cred că dacă, mă rog, văzând în CV raportul de activitate și știind lucruri despre experiența că dumneavoastră nu știți, încă nu știți lucruri despre mine, n-aș putea să vă conving astăzi. Pot să vă zic doar că și mă bucur să aud aici din partea colegilor că suntem o mână de oameni care au făcut activități nefiind în Consiliu. Eu sunt printre primii autorizați în profesie, am o carieră universitară în spate în care am educat studenții în permanență cu privire la partea de promovare, cu privire la partea de mediere, destul de mulți ani. Cred că fiind membru în Consiliu
am făcut în mod serios și corect obligațiile, îndatorirea față de profesie. Cred că pot să vă zic că am făcut chiar sacrificii personale, le puteți vedea, sunt pe CV. Și o spun pentru că este un merit și sunt niște eforturi făcute. Am organizat gala mediatorilor cu banii personali pentru profesie. Am stat la Consiliu împreună cu colegul meu care candidează și el îmi pare rău că nu este aici și el a participat la organizarea galei. Am făcut campania națională de promovare pe care o știți, probabil. Și sunt multe alte proiecte pe care le-am făcut. Dar cred că ceea ce mă califică este experiența, realismul, construcția. Da? Îmi doresc să construiesc, nu să trag în jos. O să spun candidaților care nu au avut experiența Consiliului de Mediere și care vor avea perfecțiune, nu va exista niciodată probleme, vor fi întotdeauna, pentru că vin lucruri din exterior spre dumneavoastră și în calitate de membri în Consiliul de Mediere va trebui să gestionați activitatea în Consiliul de Mediere, va trebui să gestionați relaționarea cu colegii și va trebui să gestionați și, dacă vreți, activitățile concurențiale care se întâmplă din exterior și din care am avut din plinătate parte în mandatul acesta și am și spus că au fost multe proiecte legislative care tindeau să preia profesia de mediator și care ar trebui să le facem față. Am făcut împreună și el este și el aici conferința de presă când au trecut proiectele legislative sau au existat tendința de preluare a profesiei de mediator de către avocați mediatori de drept. S-au făcut o serie de eforturi și dacă în 2011, când am intrat în profesie, eram tot așa, cu vechiul Consiliu, ce o să facem noi și cum o să schimbăm și cum o să trecem, experiența și realitatea vieții ne-a învățat că trebuie foarte multă înțelepciune și echilibru. Am învățat fiind în Consiliu și uitându-mă la o serie de proiecte legislative ale vechiului Consiliu că au fost bune și vreau să le mulțumesc pentru eforturile pe care le-au făcut cu anumite proiecte. Și cred că ceea ce mă califică este că sunt destul de realist în a vedea ce se întâmplă în jurul nostru, ca și o viziune globală și că sunt întotdeauna fost pro-mediator și asta o dovedesc și proiectele mele și atitudinea mea. Repet, nu pot decât să regret dacă n-am ajuns până la dumneavoastră, fiind un al meu, dar lucrurile sunt postate pe site. Nu spun că atunci când a trebuit să iau atitudine am luat, dar nu vreau să critic pentru că niciun consiliu nu va fi perfect. Îmi cer scuze, probleme de sănătate, trebuie să plecăm. Pe mine să nu mă votez și să nu mă votați. Dacă votați și vreți o schimbare, votați 5 oameni ca să poată să facă ceva. Chiar dacă unii numesc deștepți. Chiar suntem deștepți, frate. Pa! Da. Și cred că trebuie să fim progresivi. Asta este ideea. Trebuie să ne autoapreciem și trebuie să vedem lucrurile în mod realist. Pentru că altfel tindem și aș veni astăzi să vă spun povești foarte frumoase și v-aș dezamăgi și nu vreau. Repet, ce am făcut eu este pus pe site, este un raport de activitate în imagini și probabil cei care mă cunosc știu. Ați fost purtătorul de cuvânt? Da. Mai există altceva? Au rămas un candidat să spună. Păi asta era Eu cred că nu există cineva aici la masă, cum nu există la masă, cred că nu există nici în țară, căruia eu să-i fi solicitat să-mi dea votul. Eu am solicitat să-mi dea votul tuturor colegilor care mi-au analizat activitatea, care cred în mine că ce spun și fac, în limita în care pot să fiu lăsat să fac. Nu sunt un arogant, sunt un om destul de direct și v-am spus, nu vă cer să mă votați dumneavoastră Un prieten al mediatorilor. Da, dacă dumneavoastră considerați, eu să știți că atunci când vine cineva la mine în birou, pe diverse teme, vreau să-l verific. Să văd cu cine stau de votul. Credeți-mă, și vă spun cu tot regretul meu, că mai mult de 5 oameni nu n-am putut să votez azi. Pardon, că ieri am. Da. Și decât să legitimez pe cineva împotriva crezului meu, mai bine nu votez. Da.
Dacă votez 9 oameni, în care, și cred doar în 2 sau în 3 sau în 4 sau în 5, imaginați-vă că votez încă 4 în care nu cred, iau așa. Spunea cineva tipă sau cine spunea de loterie. Și dacă cei 4 mai nimeresc încă la câteva sute de oameni ca la loterie, i-am introdus în Consiliul de Mediere. Deci credeți-mă, dacă îmi analizați activitatea din 2007, 2008, când am început cu primul tablou al mediatorilor, dacă o să vedeți că am făcut ceva sau știți că am făcut ceva, nu vreau să mă laud că nu-i frumos, deși am auzit laude multe, este dreptul dumneavoastră să alegeți. Eu vă mulțumesc tuturor celor care mă vor vota, dacă mă vor vota, și celor care nu mă vor vota, dacă așa consideră necesar. În schimb, și celor care nu au votat mai ales, în schimb, cel mai mare pericol este să facem echipe de iesmeni. Este cel mai mare pericol să facem echipe de iesmeni, adică de oameni care să asculte de un singur om și să atunci ăla nu mai este Consiliul de Mediere. Așa s-a început în vechiul Consiliu și trebuie să recunoaștem asta. Pe parcurs, într-adevăr, s-au mai schimbat regulile jocului, dar la început așa era. Nu e bine. Oamenii trebuie să aibă verticalitate, demnitate, să studieze programele, să studieze ceea ce vor să voteze. Una din propunerile mele și gândul trecut a fost, noaptea a fost agreată, să nu ne mai abținem la vot decât dacă avem interese personale. Atunci ne abținem la vot. În rest, să avem demnitatea și verticalitatea să alegem, da sau nu. Votez pentru sau votez împotrivă. E absurd să mă abțin, numai ca să nu fac vorum și să nu dau drumul la ceva. Și mă abțin. N-am votat nici împotrivă, nici pentru. Astea sunt. Deci, vă rog, v-am spus, n-am făcut campanie electorală, după cum ați observat. Nu am invitat niciun mediator să vină să stea de vorbă, nici cu mine, nici cu Andreea. În schimb, am participat acolo unde am fost invitat, cel mai des aici, că aici am fost invitat. Am fost la conferința de la Cluj, că am fost invitat și că s-a promis în mesaj și s-au ținut de cuvânt să nu se discute sub nicio formă de candidați. M-am simțit extraordinar de bine. Ați fost și la cea de la Poiana Brașov? Nu. Ei, la Când? vremea ei. Nu, am fost la Cluj acum. La vremea ei, da. Când s-a instituit ziua Da, mediatorului. Când s-a instituit, da, am participat la toate. Organizatorii conferinței au cumpărat publicitate pe Avocat.net și au postat acolo conferința. Da, probabil. Eu am participat acolo unde am fost invitat, fără niciun fel de problemă. Voi participa unde voi fi invitat, fără niciun fel de problemă. Sunt puțini oameni ca mine care, într-adevăr, la vârsta care eu o am, și gândiți-vă că la mine, efectiv, dacă intru e ultimul mandat, n-am înnebunit să mă cu baricade, și scopul meu este să mișcăm profesia. Profesia se poate mișca dacă plecăm de la organizare. Nu plecăm de la organizare. Mergem în continuare pe 120 ceva, 130 de asociații. Imaginați-vă ce înseamnă. Noi avem vreo 6 patronate la nivel național, confederații, și se ceartă întreaga câini. Profit că suntem acum la aceeași masă, pentru că vreau să vă adresez următoarea întrebare. Câte proiecte din partea asociațiilor au venit către Consiliul de Mediere? Vreți să fiu sincer? Da, sigur că da. Dar dacă îi tragi, mai bine nimic. A fost un proiect cu școlile, în care a fost inițiativa doamnei Ana Bălan, dacă nu mă înșeală. Eu am fost foarte deschis și am luat de primii cuvântul și am spus că sunt foarte deschis. Și adevărat că tot Consiliul de Mediere, din câte mi amintesc, a fost deschis acolo pentru acea inițiativă. În rest, n-aș vrea să vorbesc, pentru că chiar n-aș vrea să vorbesc, care însemna să aduc niște critici care le-ar considera unii că e atac. N-aș vrea să vorbesc pe tema asta. Eu știu cum să discut acolo și e păcat. Eu vreau să votez, să accept orice fel de proiect care are o finalitate, o valoare ca finalitate. Da, așa ca să... Am spus, nu au fost. Noi am făcut proiectul cu penitenciarea de sate tuturor mediatorilor, dar nu pentru Consiliu, că nu se putea. Noi am făcut proiectul, am vrut să facem acel proiect care a durat vreo 9 luni de zile cu platforma electronică, care n-a mers, că a fost ideea mea și până în final a fost bine și în final nu s-a mai votat de către nimeni, am fost singurul care l-a votat. Probabil că astăzi eram de mult în Consiliul de Mediere, era format Consiliul de Mediere într-o singură zi. Eu sunt un tip practic, îmi plac lucrurile moderne și sunt pentru a lăsa mediatorul să lucreze și nu a-l
reglementa niște chingi. Și mi-ați mai spus ceva și Cum a am lăsat auzit-o ceva pe în urma doamna cu noastră. 300 de lei cotizație. Da, vreau să las ceva în urma mea, cum eu pot să Ați mă mai mândresc, spus, da, pot să mă mândresc cu foarte multe lucruri, chiar și cu acest concept de informare, care dacă ar fi fost înțeles bine, în primul rând în Consiliul de Mediere, dar a durat 6 luni până s-a înțeles, a fost și conceptul pentru care eu mi-am pierdut postul de vicepreședinte la momentul ăla, pentru că probabil și eu am fost puțin mai pătimaș la gură. Așa. Pe urmă a fost acea normă imperativă din articolul 6, a fost acea reglementare care, dacă vă amintiți, Consiliul de Mediere luau decizii în 3-4 persoane că să dădeam puternicii prin reprezentanți și prin mandat și am profitat și atunci am spus că e normal ca ședințele Consiliului de Mediere să se țină în prezența 7 membri și votul să se ia tot cu 5. E adevărat că și aici s-a găsit, în momentul când nu-i convenea cuiva un proiect, o propunere, ceva, te lăsa fără vorul exact când era să intre. Deci sunt lucruri care nu vreau să le Haideți să nu intrăm în Da, detalii. să nu intrăm în detalii. A rămas, Deci, am stabilit că o să încheiem. eu am încheiat. Am să las- transmit un mesaj mai optimist o să- și aș doamnei vrea- Irele și Steluței. Să vă gândiți că ochiul alegătorului este diferit de ochiul candidatului atunci când își alege din acel buletin pe cei pe care îi votează. Ochiul alegătorului poate face mult mai multe compromisuri decât le poate face ochiul candidatului. Atât. Da, eu, deci după tot ce am auzit aici, sunt convinsă că fiecare dintre candidați dorește binele medierii. Singura mea, să zic, problemă este cum Consiliul de Mediere va fi format din 9 membri. Dacă cei 9 membri nu vor reuși să ia deciziile potrivite, dar să conlucreze pentru, sau cum vor putea să conlucreze ca să se ajungă la, să se ia deciziile potrivite. Deci nu, cum să spun, din ambiție sau Consens. din... Deci, la ideile bune, toată lumea să fie în consens. Sau, în sfârșit, cât se poate. Prin Despre argumente. asta este. Prin argumente. Ce disponibilitate aveți? Pentru că, de exemplu, pe mine, eu aș fi, sau de aceea am și venit, să reușesc să, dacă se poate, să pot să votez 9 membri, care eu cred că ar putea să lucreze împreună, să conlucreze, să ia deciziile potrivite. Acum, nu știu, probabil că veți avea disponibilitatea să presupuneți că veți face parte din cei 9 membri ai Consiliului de Mediere, să, pentru că numai împreună veți putea să faceți ceva bun pentru noi toți. Da, vreți să lăsăm ca o concluzie sau dacă vreți ca o întrebare retorică, pentru că nu cred că va Asta fi cineva e- care să spună că nu va conlucra cu ceilalți colegi, indiferent cine vor fi aceia. Și până la urmă este un organism colectiv, nici nu are cum să funcționeze altfel decât prin consens, argumente, susținere ale propunerilor, consultare cu mediatorii. Cred că niște principii generale la care toți când au candidat au agreat. Și fair play, zic. O să-mi permit să vin cu o completare și după aceea o să dau cuvântul colegii mele de Pepi, care toată pe această perioadă a avut multe întrebări să le pună și acum zis că măcar una la sfârșit de discuție. O să-ți dau răspunsul meu pe care îl văd eu în calitate de votant, dacă vrei, dar am și votat, dar în fine. Cred că dacă managementul pe care noi alegem să ne reprezinte, tot timpul ne vom implica și ne vom uita la acțiunile pe care le vor face, eu consider, și Adriana poate să confirme din afara, pentru că aici avem și membri din Consiliul de Mediere, care au fost în Consiliul de Mediere, vor fi atenți. Deci ține și de noi, de implicarea noastră și de cerințele noastre. Dacă noi le cerem împreună, faceți, vrem audit, vrem să vedem ce se întâmplă, vrem, le vom obține. Important este să-i susținem și pe de altă parte să le cerem și să nu considerăm că în momentul în care noi am votat, treaba noastră să termină la acolo. Nu, noi suntem acum. Deci eu consider că am votat o echipă pentru că vreau să fac parte din această echipă.
Da? Aceasta este opinia mea. Da, și dacă unii sunt pro și unii contra. Păi se aplică o hotărâre a Consiliului în care scrie că trebuie să-ți motivezi abținerea și votul împotrivă. Cred că trebuie să votezi în Consiliu, trebuie să ai în vedere interesul general, interesul profesiei și să accepti intrând în Consiliul de Mediere că interesele tale sunt pe planul 2, da, 3. Și să intri foarte multă bună credință. Poți să ai o Diversitatea e bună, ideea e să reușești să construiești interesul profesiei. Doamna Micut, aveți de gând să schimbați ceva din legea mediatorului? 192. Sau să modificați, nu neapărat să schimbați. Ceva anume sau Ceva din toată legea noastră. Modificările ulterioare. Tocmai am spus că se simte nevoia să aducem legea 192 la nivelul la care suntem și că trebuie să înțelegem că nu mai suntem la început și că nu putem să rămânem acolo. Dar este o lege care trebuie foarte mult completată din foarte multe puncte de vedere. Foarte multe puncte de vedere și nu doar la ceea ce s-a lucrat deja. Deci sunt foarte, foarte multe nevoi și foarte, foarte multe lacune în legea 192 care s-au observat așa cum am crescut profesional. Eu cred că punctul meu de vedere este că ne-am maturizat ca și profesie și este și nevoia noastră crește și piața este diferită și într-adevăr legea 192 trebuie completată. În primul rând trebuie actualizată, pentru că au trecut niște excepții de neconstituționalitate și legea mediei nu se mai ocupă cu codul civil. La anumite articole. Haideți să o lăsăm și pe Peti, să închidem și după aceea continuăm discuțiile. Cineva să se dea ca să ne vedem. Am votat și așteptat, am înțeles că cât mai mulți candidați. Pentru mine a fost o oportunitate să organizez aceste evenimente, pentru că am avut ocazia să mă întâlnesc cu mulți oameni și să le cunosc opinie. Vreau să pun o întrebare care a fost pusă de altcineva la o altă cafenea. Cred că și voi trei ați răspuns deja la întrebare. Unde vă vedeți? Țin cont de experiențele profesionale, unde credeți că puteți aduceți plus valoare? Vă vedeți membru al Consiliului care va ține legătură cu Parlamentul, se va ocupa de relațiile internaționale, președinte? Unde credeți că Adică ce minister și-ar alege dacă ar ne veți fi de folos nou? În Parlament. O să fiți ministrul de externe, de interne, de interne. Responsabilități. Ca și activitate în Consiliul de Mediere, un membru face de toate. Asta este o chestiune de care trebuie să fim realiști, pentru că se discută proiecte de toate tipurile, se discută situații și trebuie să fii conștient de experiență și să poți vota în cunoștință de cauză. Noi avem comisiile consultative cu care ne ajutăm acolo unde e nevoie și este nevoie. Deci fiecare își face opțiunea personală. În momentul ăsta pot să zic că eu personal cel puțin am reușit să mă și pe aspecte legislative, am văzut ce înseamnă un lobby, am văzut ce înseamnă promovare, am văzut și ce înseamnă organizare internă și cred că trebuie să fie foarte, foarte complex. Cred că ca activitate pe un palier anume, în sensul de a coordona o comisie anume, despre asta este vorba, cred că fiecare trebuie să lase locul în funcție de membrii care vor fi, celui care este mai competent pe domeniul respectiv. Să vreau să știu, considerați dumneavoastră să fiți competentă și că ați putea să... Da, eu cred că experiența mea poate fi și pe partea de structură internă, și pe partea de legislație, și pe partea de promovare, și pe partea de relaționare internațională, un background în domeniu. Deci poate fi orice. Voi fi acolo, dacă voi ajunge acolo, unde va fi nevoie și unde cred că pot să fiu mai utilă în funcție de membrii din Consiliu. Da, dacă este altcineva specializat pe parte de, eu știu, mai mult pe partea economică, pe partea de marketing sau ce, cred că acea persoană se ocupă de partea de promovare. Depinde, am spus, de componența Consiliului. Eu, cu astea sunt domeniile pe care mă văd în mod special. Cred
că rolul de președinte este un rol destul de greu, care vine cu serie de responsabilități, pentru că președintele trebuie să aducă la îndeplinire hotărârile pe care le iau toți cei 9 membri în Consiliul de Mediere și să știe să relaționeze foarte bine cu personalul și în exterior. Deci este o funcție cu o mare, mare responsabilitate. Să știe să prezinte un buget, să gestioneze și să facă tot ceea ce trebuie din punctul acesta de vedere. Și v-ați asuma această răspundere? Dacă altul este mai important decât mine și are abilități mai bune decât mine, scrie. Nu cred că funcția de președinte în Consiliul de Mediere trebuie să fie o miză. Cred că toți cei care candidați și cei care vor ajunge în Consiliul de Mediere trebuie să înțeleagă că, în primul rând, calitatea de membru în Consiliul de Mediere nu este un favor sau un atu, ci înseamnă o foarte mare răspundere. Da? Și cred că ultimele, dacă vreți, ultimul an a arătat foarte mult acest lucru. Îți asumă răspundere și trebuie să dai socoteală pentru ceea ce faci, trebuie să faci la modul cel mai serios și cel mai responsabil și trebuie să fim foarte conștienți că activitatea de membru în Consiliul de Mediere îți consumă alte activități, pentru că înseamnă foarte mult timp. Am avut inclusiv corespondență pe e-mail foarte des și nu mai ai timp de foarte multe alte lucruri, dacă îți asumi în mod serios rolul respectiv. Mulțumim. Tu? Eu ce aș putea spune, din punctul meu de vedere, este bine să ne gândim, să nu fim specialiști la toate și la nimic. Deci în nou Consiliu de Mediere, cred că ar fi bine să se facă o echipă și fiecare să meargă exact pe domeniul pe care are expertiza. Deci să colaboreze și să colaboreze și cu mediatorii. Din punctul meu de vedere, mai mult pe comunicare, pe crearea imaginii, deci ceea ce am văzut și am sesizat și eu în piață, nu înseamnă că nu aș putea face și pentru modificări legislative, aș putea face față, pentru că este un corp profesional destul de numeros, să zic așa, și chiar avem de unde să strângem împreună și putem să mergem să le susținem. Acum, tot ce este de văzut în care va fi acea echipă și ce este important să-și prezinte fiecare programul și de acolo să găsim o strategie pe termen scurt, mediu și lung din programe. Deci nu să ne încăpățânăm ca fiecare să ducă la îndeplinire programul pe care își l-a propus el. Deci asta este ceea ce consider eu. Este foarte important să fie niște linii directoare, să ai niște idei, să vrei să faci ceva, să ai disponibilitatea pentru a face și ulterior colaborare. Deci este cea mai importantă și transparență. Vă mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc tuturor. Cu asta închidem, nu încă George, cu asta închidem discuțiile privind dezbaterile electorale. O să închidem, după aceea să punem întrebări. Continuăm, nu plecăm nicăieri. Vă mulțumesc tuturor. Aș vrea să spun singur, de fapt, două gânduri. Unu, dacă cineva se întreabă de ce mediatorii nu sunt interesați de alegeri, de mediere, pot doar să spun că pe parcursul acestor ediții am descoperit și interesul candidaților privind medierea. Fiecare trage concluziile proprii și personale. Și pot să mai spun ceva. Eu am votat. Ne vom implica. Suntem în aceeași profesie, ne vom întâlni unii cu ceilalți. Și încă o dată, ca și până acum, e o mână întinsă, suntem o echipă, vom lucra împreună. Vreau să ies la pensie din mediere, deci vă rog foarte frumos. Deviza mai am 25 de ani până ies la pensie, așa că... Deci, vă mulțumesc tuturor, cu asta închidem, continuăm discuțiile.